gospodo, a sada se spremite, pošto nam dolaze Strašila, karnevalska grupa pod rednim brojem 30, dolazi nam iz Rumunije, Rešice. Oni kažu da postoje od 2007. godine i od tada redovno učestvuju na karnevalu u Pančevu. Strašila iz Rešice, Rumunija! Long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Thank you for your car. Mi smo ukrali kola. Zorane, vozi. Brzo. Veš. A sljedeći show Jane Sandinski strumički karneval, Vikinzi iz Zvezdanog grada. Uživajte! Evo, naši voditelji su upravo otišli. I meni su pustili mikrofon. Odlično! Ajmo aplauz za naše voditelje, evo da vidimo kako oni voze. Veliki aplauz za voditelje Pančevačkog karnevala. Oni su... Suntem foarte mulțumiți și de ce am avut noi în fața scenei și de lucrurile pe care le-au făcut oamenii în jurul nostru, de modul în care au reacționat. Carnavalul de la Pančevo a crescut cu un an și din partea noastră s-a văzut lucrul ăsta, în sensul că organizarea a fost mult mai bună și s-a văzut evoluția tuturor trupelor și a organizatorilor și a modului în care am fost primiți. Noi întotdeauna ne-am simțit aici ca acasă, ca între prieteni și de data aceasta a fost același lucru. Grupul de la Reșița nu este unul atât de vechi ca și carnavalul de la Pančevo, el există doar de 3 ani. Numărul grupului s-a schimbat oarecum în timpul acesta, crescând, dar deocamdată suntem un grup mic de 13 persoane. Anul acesta a fost unul dintre cele mai bune din cele pe care le-am avut până în momentul de față și chiar ne-am simțit extraordinar de bine. Cu ce v-ați prezentat și dacă ați participat și la alte carnavaluri până acum? De data aceasta am fost sperietor de ciori și această temă nu a fost prezentată la un alt carnaval în cursul acestui an. Carnavalurile principale la care noi participăm sunt cele de la Pančevo și de la Rijeka din Croația, dar am mai primit invitații la carnavalul de la Beograd sau carnavalul de la Bela Crkva și încă câteva localități din împrejurimi cu care noi păstrăm legături. Sperietor de ciori, cine a fost coregraful sau a cui a fost ideea aceasta? Mare parte din grupul de carnaval de la Reșița are în componență tineri voluntari.
În timpul lor liber, acești tineri voluntari fac acțiuni de întreținere a timpului liber pentru copii. Așa că ei sunt cei care au venit cu ideea acestei teme de anul acesta și tot o parte din ei au fost cei care au făcut coreografia. Muzica este separat, făcută de o altă persoană din cadrul grupului, dar tinerii au fost cei care s-au ocupat de absolut tot. Cum a decurs timpul după carnaval? La fel ca și înainte de carnaval, timpul a decurs cu distracție. Inclusiv pregătirile dinainte au fost tot ceva distractiv. Ne-am petrecut timpul cu gazdele noastre de aici și cu o parte dintre cei care au participat la carnaval, pentru că, v-am spus de fiecare dată, ne fac să ne simțim ca acasă. Impresia mea despre carnaval. Fiind primul, dar probabil că nu o să găsesc altul de genul, nu știu. Acum, pentru mine rămâne la standardul cel mai înalt. Pot să zic wow! Așa, ne-am distrat foarte mult și ne-a impresionat că oamenii erau foarte receptivi la reacțiile noastre. Noi ne jucam puțin cu copiii, puțin cu părinții, salutam, dar toți ne dăruiau un zâmbet, nici care nu erau răutăcioși, ceea ce pe noi ne-a încurajat să facem și mai mult spectacol. Și pentru asta l-am văzut excepțional. După aceea n-aș putea să vorbesc, organizarea care pentru mine era perfectă. Un carnaval atât de mare să-l organizezi atât de bine, peste tot să poți să ai un ghid bun cu care să ajungi la timpul potrivit mereu și în carnaval și încurajare din partea lor, excepțional.